Design italian, design american, design nordic, design minimalist, design maximalist, mid-century modern, design auto, design de bijuterie, design vestimentar, design de interior, design. Iar dacă noi zicem că nu ne comparăm cu alte stiluri și naționalități, de fapt, să fim serioși, alții o fac și o facem și noi în adâncul sufletului nostru. Oricât am vorbit despre o piață globală în care granițele nu contează, totuși, identitatea este cea care contează. E drept, trebuie să depășească granițele și să spună ceva foarte clar despre un individ, un brand, o țară. Cu alte cuvinte, designul nu este românesc, ci imaginea României este o creație a designerilor români. Unii dintre ei sunt instruiți să gândească în termeni de design, alții nu. Dar toți contribuim, prin fiecare idee și proiect la care lucrăm, la crearea unei hărți a identității românești. Ce este deci designul românesc? În primul rând, este un mod de gândire prin care prioritizăm resursele locale, precum creativitatea, materialele, forța de muncă și abilitatea de a face din rahat bici care să și pocnească. Designul românesc este, deci, designerii români care contribuie nu atât la crearea unui stil formal, ci mai mult la dezvoltarea unui curent de gândire axat pe rezolvarea de probleme globale într-o manieră locală. Studenții din Departamentul Design al Universității de Artă și Design Cluj-Napoca primesc tema numită Romanian Design. Motivul este faptul că în media pe care o consumă, ei nu primesc suficiente informații despre acest subiect și mă întreabă de multe ori unde ar putea face o practică sau unde s-ar putea angaja la un studio în altă țară, fiindcă în România nu găsesc niciunul. Am considerat, deci, că cea mai bună modalitate prin care ei să descopere această lume minunată a designului românesc este prin cercetarea ei în cadrul unei teme universitare. Hai să vedem împreună ce se poate face în România cu designul și ce înseamnă de fapt designul românesc astăzi. Salutare și bun venit la Și Design, locul unde vorbim despre obiecte, evenimente, probleme sociale și design. Eu sunt Mihnea Gilduș, fondatorul magazinului Designer și al studioului DZNR, lector universitar la UAD Cluj-Napoca, iubitor al designului românesc și designer. Un scurt istoric al designului în România. Nevoia de design pe plaiurile mioritice a apărut pe la finalul anilor 60, după vizita lui Richard Nixon în România în 1969, dar și după solicitările partenerilor internaționali care considerau produsele românești calitative, dar fără design. La acel moment s-au deschis perspectivele regimului comunist spre o comunicare cu lumea vestică și s-a aprobat o serie de schimburi de experiență pentru profesioniștii români în afara țării. Virgil Salvanu, arhitectul clujan care a pus bazele departamentului de design din cadrul Institutului de Arte Plastice Ion Andreescu, a avut șansa de a fi unul dintre cei care au plecat în Statele Unite ale Americii printr-o bursă UNESCO și a vizitat astfel universitățile de design din SUA. În această călătorie, el îl cunoaște pe Christopher Jones, autorul Design Methods, de la care învață cum să scrie programul de studii pentru un departament de design bazat pe metoda Bauhaus. În această perioadă, mai multe produse românești livrate pe plan internațional erau returnate sau primeau comentarii legate de designul ambalajului sau felul în care arată forma lor sau cum funcționează din partea clienților externi, ceea ce a dus la deschiderea statului comunist român de la acea vreme spre cercetarea potențialului studiului de design. Prin urmare, prima formă de învățământ universitar de design atestată în România a fost studiul de forme industriale, fondat în anul 1969 la Institutul Național de Arte Plastice Nicolae Grigorescu din București, de către artiștii Ion Bițan și Vladimir Șetran și arhitectul Paul Bortnovski. Acum universitatea se numește UNARTE, adică Universitatea Națională de Arte București, iar departamentul este design și este împărțit în 3 rute: design de produs, design grafic, design de interior. 2 ani mai târziu, în 1971, Virgil Salvanu înființează departamentul de design pe baza programei elaborate în Statele Unite. Astăzi, Universitatea de Artă și Design Cluj-Napoca are un departament ce predă designul într-un mod integrat, ținând cont de toate cele 3 discipline, produs, grafică și interior, și oferind posibilitate de specializare studenților
care doresc să urmărească un master ulterior. După Revoluția din 1989 au fost deschise mai multe departamente de design în universitățile de artă din Iași și Timișoara și mai târziu și în cadrul mai multor universități tehnice și de arhitectură din toată țara. Astăzi, cei care doresc să studieze acest domeniu au posibilitatea să o facă atât în București, Brașov, Cluj, Constanța, Iași, cât și Timișoara și Oradea, dar și în alte țări ale Uniunii Europene sau oriunde pe glob. Nu rare ori am auzit de studenți din România care au călătorit prin programe Erasmus în China, de exemplu. Chiar eu am avut ocazia să studiez 3 ani în Germania, la Academia de Arte și Design din Stuttgart, unde am putut să cunosc o altă latură a designului, dar am văzut și foarte multe asemănări între modurile de predare. Cel mai important a fost atunci că am putut compara nivelurile universității și am descoperit că, în ciuda subfinanțării profunde a sistemului nostru de învățământ, ca student în Germania am fost mai mult decât bine pregătit și am colaborat cu foarte mare succes cu colegii mei din Germania, Austria, Ungaria, Coreea de Sud sau China. Astăzi, studiourile de design și arhitectură le arată clienților o lume mai frumoasă și mai bine organizată prin creațiile lor. Universitățile de profil își învață studenții să proiecteze această lume, mai trebuie doar ca ea să înceapă să fie văzută de marele public, doar astfel ea poate deveni o realitate generalizată. Am pornit acest canal de YouTube pentru a împărtăși o parte din secretele, frumusețile și problemele vieții de designer în România, iar titlul este dat în concordanță cu ceva ce se întâmplă foarte des atunci când sunt întrebat ce fac și ajung de cele mai multe ori să răspund cu o activitate de actualitate, de exemplu management și design. Designul are rolul de a rezolva probleme, iar designul românesc, chiar dacă ajunge să fie pus în urmă, este aici și schimbă în bine lumea în care trăim. În ciuda sau poate chiar datorită problemelor care ne înconjoară, designul prosperă. Deja putem vedea asta în jurul nostru la fiecare pas, în fiecare cafenea, restaurant, hotel, apartament, produs sau grafică, reclamă sau video, clădire, interfață, arhitectură, orice lucru este atins de mâna unui creator. Totul are în el design. Motivul pentru care am devenit interesat de acest domeniu în urmă cu mai bine de 30 de ani este că i-am simțit potențialul de a face bine și de a schimba lumea în bine. Dacă un designer de comunicare proiectează, de exemplu, sistemul de semnalizare a metroului din București, poate face folosirea acestui mijloc de transport foarte ușoară și mai mulți oameni îl vor folosi liniștiți, fără teama de a se rătăci. Dacă un designer de produs proiectează o masă care se încadrează în spațiile mici din blocurile românești, aceasta va fi nu doar utilă, ci și un obiect pe care locatarii vor ajunge să-l îndrăgească pentru cât de mult îi va ajuta în viața de zi cu zi. Aceleași lucruri sunt valabile și pentru designul medical, designul auto, designul de bijuterii, designul interior și toate ramurile acestui domeniu. Trăind în România deja de peste 40 de ani, mi s-a confirmat că avem nevoie de design și ideea pe care încerc să o transmit este că nevoia poate fi foarte bine satisfăcută de creatorii români care înțeleg chiar foarte bine ce necesități locale avem. Think globally, act locally. Este o sintagmă ce ne îndeamnă să înțelegem rolul pe care îl jucăm în ecologia și economia globală și să acționăm în consecință, începând de la noi, din interior, de acasă. Este vorba de o gândire integratoare, ce ia în considerare atât folosirea resurselor locale, cât și impactul transportului, prelucrării și integrării materiei prime printr-un circuit global al produselor. Cu alte cuvinte, o masă proiectată și produsă în România va fi mult mai potrivită și ecologică pentru utilizatorul român decât una proiectată în Italia, produsă în China și transportată ulterior cu vaporul mii de kilometri pe mare. De cele mai multe ori, motivele pentru folosirea designului italian sau american sunt, de exemplu, popularitatea, prețul, disponibilitatea. Toate însă putând fi foarte ușor combătute prin comunicare. Popularitatea este doar manifestarea cantității de comunicare pentru un anumit subiect, de exemplu mobilierul italian. Prin această comunicare, mobilierul italian crește în renume, se dau mai multe comenzi, prețurile scad, fiindcă se pot produce cantități mai mari și clienții au deci acces la mai multe piese, mai ușor și mai ieftin. Propun deci, este doar o idee, dar hai să încercăm.
Hai să aplicăm același model de comunicare și la mobilierul românesc. Dacă găsiți ceva ce vă place, dar poate nu mai e disponibil sau poate e un pic prea scump, comunicați despre acel produs. Mai ales dacă e ceva original, mai ales dacă e ceva impresionant. O creștere în vizibilitate a muncii de design va duce la o dezvoltare profesională a autorului, ceea ce va duce ulterior la producția de piese mai multe și la optimizarea fluxului de producție, ceea ce în timp va duce la scăderea costurilor. În plus, aceste investiții se vor întoarce în timp și către noi. Designerul care creează în România folosește lemn local, lână locală, sticlă locală și alte materiale și servicii ce cresc bunăstarea celor care le produc sau le prestează aici în România. Investiția în design românesc este deci o investiție în noi înșine. Un share despre designul românesc poate ajuta, de exemplu, la creșterea acestui domeniu în mod exponențial. Pentru că am crezut în acest concept încă de acum 15 ani, am înființat platforma Designer, cu I, cu Z și cu E. Un loc în care designerii români își expun lucrările pentru a fi cumpărate. Dacă ești designer român și dorești ca lucrările tale să fie vizibile pe plan internațional, îți recomand primul video din serie în care am vorbit despre Romanian Design Week și design.